14 județe ale țării s-au reunit joi la Colegiul Național Vasile Alexandri din Galați pentru a participa la o sesiune specială a forurilor de conducere ONU. De fapt, este o simulare practicată în cadrul seminarului Galmun. Până duminică, elevii se vor grupa în 12 comisii și vor discuta despre problemele stringente ale omenirii. Honorable delegates, distinguished guests, I am honored to be here to welcome you to Galmun 2009, which will definitely be made instructive and productive by your interest and involvement. Din Galați participă liceele Vasile Alexandri, Sfânta Maria, Emil Racoviță, Dunărea, Mihail Cogălnicianu, Virgil Magiaru, Cuza și Costache Negri, dar și elevii de la Piscu și Târgu Bujor. Erau așteptați și câțiva tineri din Republica Moldova, dar din cauza problemelor politice aceștia nu au primit vize. Fiecare elev este desemnat să reprezinte câte o țară, despre care aflăm cât mai multe lucruri. Directorul liceului gazdă, Cezar Gaiu, spune că acest joc este luat în serios de elevii care îl practică, mai ales că ei stau ore în șir în fața calculatoarelor pentru a se documenta. Eu joc în engleză, dar pe probleme foarte, foarte serioase și exact în modalitatea de organizare de la Adunarea Generală a Națiunilor Unite. Inspectorul școlar Vasile Ciuchin este convins că acest joc ar trebui văzut și de politicieni. Demnitarii ar avea cel puțin un lucru bun de învățat. Elevii se documentează înainte de a vorbi. Acest exercițiu este deosebit de binevenit pentru că, de ce să nu recunoaștem, aproape oriunde întâi se exersează și apoi se aplică. Avea în educație ca repere educația pentru democrație și educația pentru dezvoltare durabilă reprezintă un aspect demn de luat în considerare. Toate dezbaterile sunt în limba engleză. Cel mai tânăr dintre ei este doar în clasa 6, dar vorbește engleza la fel ca un licean. Simpozionul de la CNVA se va termina duminică, atunci când participanții vor elabora și vor vota o moțiune a cărei temă este încă în balanță. Ea se va referi ori la actuala criză mondială, ori la problema gripei porcine.